Oprim SIDA împreună este campania socială de informare în cadrul căreia oamenii sunt îndemnați să treacă examenul medical în scopul depistării virusului HIV și a maladiei SIDA. Evenimentul a fost organizat de către reprezentanții Centrului Social Regional Împreună pentru Viață. Nașa zadacea. Scopul nostru este să discutăm cu oamenii, să întrebăm ce știu despre virusul HIV-SIDA. De asemenea, noi oferim un așa serviciu, cum este testarea benevolă anonimă. Orice persoană care dorește să se examineze poate să facă analiza de sânge la Policlinica Raională sau la Chișinău. De asemenea și la centrul nostru poate fi trecut testul în mod gratuit. Potrivit organizatorilor, respectiva acțiune se desfășoară în mai multe regiuni ale țării, iar un alt scop al acesteia constă în prevenirea discriminării și stigmatizării persoanelor infectate cu HIV-SIDA. Căile transmitere acestei infecții sunt doar trei. Pe cale sexuală neprotejată, sânge, prin sânge și de la mamă la făt. Noi dorim ca prin informarea persoanelor despre această infecție, ca să distrugem stereotipul și frica persoanelor de a se testa anual la această infecție, pentru că nimeni în viață nu este protejat de această infecție. Și noi știm foarte bine, chiar frica de a te testa oricum nu te salvează de la asta, că mai devreme sau mai târziu această boală oricum se va manifesta. Chiar dacă ea nu se manifestă deodată, ci în decurs de 5-8 ani, oricum, mai devreme, ori mai târziu, ea se va manifesta și atunci, în stadiu terminal, noi pierdem foarte mulți beneficiari. Și pentru noi asta este o problemă majoră. Cu atât mai mult că, vreau să zic că raionul Basarabeasca sunt foarte multe persoane cu acest statut. Un procentaj foarte mare din toate raioanele care sunt în sudul Moldovei. Pe an ce trece, cifra se majorează în medie cu 5-12 oameni. Astăzi la noi sunt înregistrate 90 de persoane din raionul Basarabeasca, cărora le oferim sprijin psihosocial. Potrivit datelor oficiale, la 1 ianuarie 2017 în Moldova au fost înregistrate 7.906 persoane care trăiesc cu HIV-SIDA. Însă, potrivit specialiștilor, în realitate cifra acestora ajunge la 18.000. Anul trecut, de această maladie, au decedat 246 de oameni.